Tabăra deschide uși către tine. Te ajută să-ți accesezi partea creativă și jucă ușă. Dezvoltă o serie de abilități specifice actorilor, cum ar fi gestionarea emoțiilor, carisma, dezvoltura, forța de a transmite un mesaj cu impact. Este pentru oameni care își doresc să evolueze. Pentru oameni care vor să-și depășească limitele. Pentru toți cei care vor o schimbare reală în viața lor. Jocurile de improvizație sunt gândite să-ți antreneze imaginația și să-ți crească spontaneitatea. Rezultatul obținut este de a avea mai multă încredere, mai mult curaj, de a fi mai dezvolt și, de ce nu, de a-ți face mult mai ușor, dar mult mai ușor prieteni. Mă scuzați, la revedere, ne vedem în tabără! Mă numesc Georgiana și am venit în această tabără pentru a râde, pentru a mă juca și pentru a mă simți bine cu oameni noi. Cred puțin mai optimistă, mai plină de viață, mai recunoscătoare, mai plină de încredere în mine. Mi-am dorit asta, am aflat că pot. Nu am râs, cred că de mult timp. E într-adevăr haios, râdem, ne înțelegem și ne distrăm. Aș recomanda oricui vrea să se joace, să experimenteze și să învețe. Rezervă-ți un loc în cea mai tare tabără de dezvoltare personală prin tehnici actoricești. Te așteptăm cu drag și voie bună!